fapt, vulnerabilitatea unui om nu reprezintă sărăcia acestuia. Sărăcia este o consecință deja. Oamenii devin să, ajung la momentul să nu poată să se descurce pentru că ceva s-a întâmplat în viața lui, că a fost o traumă, că a fost o pierdere, că a fost violență, foarte multe motive, da? Respectiv, acești oameni, dacă la momentul în care a fost frântura aceasta n-a fost ajutat să fie reabilitat, atunci acești oameni, încet cu începul, cu încetul ei își schimbă viețile spre aspecte și mai negative. Lucrăm cu aceste familii vulnerabile pentru a preveni abandonul copiilor în instituțiile rezidențiale. Și iată așa, trecând anii, noi am învățat mai mult despre ce înseamnă să reabilitezi niște oameni vulnerabili. Am mărit echipa noastră cu specialiști din diferite domenii ca să putem să facem reabilitări cât mai complexe, pentru că, de fapt, vulnerabilitatea ea este uneori percepută greșit. Lumea crede că a fi vulnerabil înseamnă să fii sărac, ceea ce, de fapt, nu prea este corect. Și uneori, atunci când lucrezi cu acești oameni vulnerabili, trebuie să înțelegi foarte multe aspecte din trecutul lor, copilăria lor, traume și tot ce s-a întâmplat, pentru ca să-i recuperezi cât mai calitativ și cât mai sustenabil posibil. Sărăcie lucidă și credeam că așa e bine să trăiești. Credeam că așa e bine, așa să trăiești. Dar, de fapt, printre acești oameni minunați, am văzut că viața e... poți să trăiești și mai bine. Deci ne-au ajutat să trăim altfel, să ne comportăm altfel, să vedem viața cu alți ochi. Ai cu cine vorbi, ai cu cine discuta, ai pe orice temă, la orice oră. De vă problemă ceva, ai cu te plânge, adică nu... Nu trăiești singură cu durerea ta. Este nevoie și de lucrat psihologic. Familiile, desigur, social vulnerabile au foarte multe probleme legate de abuz. Abuz de tot felul, abuz de alcool, abuz fizic, abuz moral, social. Deci este, cred că persistă toate tipurile de abuz în aceste familii. Singurii că nu avem putere de un adult să fac. M-a ajutat foarte mult, am făcut reparații în casă, m-a ajutat la acoperiș, produse alimentare, cu lemne. Un an jumate de când suntem în proiect. Ne-a ajutat că ne-am procurat casa. Ne-am procurat casa. Și ne ajută cu producție fiecare lună. E bine cu dumneavoastră. Atunci când lucrăm cu ei, copiii uită de tot. Uită de toate problemele, ei se deschid, noi devenim prietenii copiilor și atunci noi putem să-i ajutăm pe ei, le descoperim care sunt nevoile și necesitățile pe care le au. Uneori descoperim și lucruri sensibile, să zicem așa. Copiii de multe ori sunt afectați emoțional acasă și atunci când creează, ei pătrund în lumea asta fermecată, poveștii, basmelor. Atunci când modelează cu plastilina, ei își creează personajul lor, ei încep să comunice, ei încep să transmită într-un fel informația de acasă și nouă ne este destul de ușor ca să putem să ajutăm mai apoi familia, ca să putem să lucrăm cu părinții.
trebuie să comunici beneficiarului tău de ce i-ai dat această donație, ce trebuie să fac cu ea. Trebuie să comunici foarte mult cu el pentru ca el să nu paraziteze la o anumită etapă. Eu nu recomand nimănui să facă donații pur și simplu materiale pentru că ele nu fac bine foarte deseori. Ele trebuie neapărat să fie însuțite cu un plan sustenabil, logic, profesional, în care tu înțelegi, uite, la etapa aceasta fac asta, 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 și doar la momentul ăsta, spre exemplu, cumpăr o casă, da? Tu nu poți, pur și simplu, să cauți familia și vezi că ei nu au unde trăi și tu le cumperi o casă. Pentru că ei mâine ar putea să ducă să iau un credit și să gajeze această casă, sau ei ar putea mâine să se mute din satul celor și să lase casă, pur și simplu așa, pentru că acești oameni sunt frânți. Ei trebuie să fie reabilitați multidisciplinar.